de Minecraft cu continuarea la videoclipul acela, tot cu parkour, este același parkour, uitați, doar că am mai făcut eu, uitați, e acolo, doar că am mai făcut eu din el, e tot acela. Așa. Uitați pe aici. Fac. Lighting. Pare mai greu. Fuck. Ce mă băgăm cum n-ai să ies? Sună că e greu ceva așa. What the fuck? Pe bune? Pe bune? Nu pot să-l fac și așa că e până aici unde stă. Da, deci măcar că nu pot să-l fac. Asta chiar că e greu. Așa. Oficial 3. Așa, deci cam atât pentru episodul de astăzi. Vă mulțumesc că l-ați vizionat și vreau să strâng și eu cât mai multe like-uri și cât mai mulți abonați. Și să pot să fac cât mai... What the fuck? Stați că în asta chiar că nu a fost. Deci nu încheiem acum episodul. Asta e nou. Asta este ca puzzle meu. Ah, bă, nu. O să mai fac încă o continuare, dar cu prietenul meu. O să fac, vreau eu să mai fac o dată încă. Stai, chiar pot să eșantez asta. O fac, nu merge. Stai.
Fac. Nu merge. Invisibility și night vision. Invisibility. O golden apple. Apple, da. Fac a beach. Cam așa. Hai să vedem cine are mai e Gigea. Vedem aici nu știu ce. Păcat. Zombie, căcat. What? Aici este o mare problemă. Voi ați căcat pe voi. Seven. Bine, asta nu știu chiar ca un fel de puzzle map. Dar, bine, se văd perfect toate chesturile, dar nu sunt prin astea. Bă, nu, asta chiar că este un puzzle map. Alea sunt așa pentru ca un fel de d-ăsta, băi, gata, bă, am înțeles. B-am luat eu. N-ai bă, da. Da, deci, cam așa este mapa. Deci, what the fuck, cine băi este de jos? Sau de aici mă dă? Până? Sus me climb hash. Păi n-am... Cum naiba am murit eu? Fii apă? Este apă, dar nu am cum... N-am să mă uit. Nu știu, văd că pe... telefon. Holy shit. Pregătiți? Ok, eu cred că da. Păi, îmi fac un parcurs de-al meu, din asta. Poate fac acolo eu nu știu. Jambie, căcat. Și acum ne dă aici. Iar acum ne dă unde? Da, what the fuck? Ce tare! Dar tot mi se pare un căcat. Și what the fuck, ce tare, dar tot mi se pare un căcat. Fuck, nu e apă. Nu sunt greu, sunt slăbăcoare. Lasă mica. Ce mai zici pe aici? Carl. Deci un tip pe nume Carl a făcut această mapă. Este foarte tare.
Oh, fuck. Oh, God. Oh, God, și... Fuck, nu merge. Dar ce m-am pus chestiile astea? Ce pot să le pun? Din item, cred. Da, la item. Asta mai încolo pe la... Da, nu știu. Dar știu că este mai încolo pentru că există. Și încă există, cred. Lasă așa, nu mai. Să cine bun. Ore și în spate. Swapping cell air now die. Oh, șmecher. What the fuck is it? Chiar vreau să încerc asta. Fuck. Oh, fuck. Hai le dau foc. Stai, man. Așa. Iau alt arcă, ăsta de foc. Fuck. Și nu mai pe aici. Bun. Ce i-am dat? Da, mă, i-am dat. Gata, ce bun suntem. Uite și la ăla. Pam. Nici nu i-am dat. Nici la asta nu am dat. Băi, ești prost, ce să dau? Nu, cum naiba să nimeresc unul. Oh, pe una chiar că nu merită. Fuck. Fuck. Și mi-am doar una. Ia să vedem. Fuck. Is it? Da, mă, mi-a nimerit pe ta. Nu cât am arătat pe jos. Că am vreo niciuna, what the fuck? Și aici să las. Acum ce naiba se întâmplă? Da, nu înțeleg. Mort.